Bună seara și bine v-am găsit, dragii mei. Am încercat să-mi fac o intrare, nu m-o reușit de tot, că mi-s jumătate de la târg, jumătate mi-s de Prăulița, de la sat. Și am zis, nu știu ce mi-s acum, dubașul satului sau toboșarul cetății. Dan Liuț este numele meu. În această seară am deosebită onoare și plăcere să fiu prezentatorul unui extraordinar eveniment denumit sugestiv O vioară fermecată cântă îngerilor, in memoriam profesor Iancu Laurențiu. Orice lucru bine făcut are în spate o echipă și se cuvine acum să îi amintim pe cei care au organizat acest eveniment și am să spun Primăria Municipiului Caransebeș, Casa de Cultură George Suru, Consiliul Județean Caraș-Severin și Centrul Județean pentru Promovarea și Conservarea Culturii Tradiționale Caraș-Severin. De asemenea, aș vrea acum, stimați spectatori, să mă ajutați și să aplaudăm familia profesorului Iancu Laurențiu. Mi-e foarte greu să vorbesc în această seară, sper să mă iertați pentru toate bâlbele pe care le voi avea. De asemenea, voi avea nevoie de ajutorul dumneavoastră pentru că pe această scenă vor urca artiști de seamă, colaboratori ai regretatului profesor Iancu Laurențiu. Sunt în această seară 3 formații, 3 ansambluri artistice, unul din Caransebeș și 2 din Reșița, într-un regal folcloric care va arăta tuturor, dacă mai este de arătat, că Banatul-i Fruncea, dragii mei. Și la acest regal folcloric, de-a lungul timpului, diamantul care a dat strălucire a fost un diamant de regat, venit de la Azuga, a dat strălucire folclorului bănățean, pentru că profesorul Iancu Laurențiu a fost ultimul mare dirijor al orchestrei Doina Banatului. Astăzi, la ora 16, în sala de festivități, de la etajul 1 al Casei de Cultură George Suru, a avut loc un simpozion unde cei care l-au cunoscut au povestit despre profesorul Iancu Laurențiu, despre artistul Iancu Laurențiu, despre prietenul Iancu Laurențiu, despre omul Iancu Laurențiu. Noi astăzi încercăm să aducem în fața dumneavoastră tot ce a făcut artistul Iancu Laurențiu. Ne-am dorit, stimați spectatori, telespectatori și șulitori, să vă bucurați de ceea ce va fi în această seară, pe această scenă, pentru că vă mărturisesc, în acest moment, Caransebeșul a revenit acolo unde este locul, este capitala Gugulanilor, este capitala artistică a județului Caraș-Severin, pentru că această minunată sală de spectacole este una din cele mai frumoase și moderne din România. Felicitări! Vom începe, dragii noștri, cu gazdele, că așa se cuvine, goșcii mai la urmă, și dați-mi voie să vă givăn acum și în grai, dacă tot v-am luat prămare, mă întorc la givan, pentru că m-am și înțolit în țoalele mele de la Văsiova, ca să arăt tuturor că mi-s bănățan în țoalele mele, iar dumneavoastră, cei care sunteți în sală, vi-s bănățăni agivărați, pentru că suntem în capitala Gugulanilor. Orchestra care va deschide acest spectacol este orchestra gazdă, Taraful Olani, conducerea muzicală asigurată de Costa Olan. Alături de acești minunați artiști își dau concursul soliștii vocali Florica Franț, Daniela Văcărescu, Ștefan Isac, Vanessa Olan, Alin Olan,
Ionela Bădălan, Gabi Zaharia, Dana Șugar, Stana Stepanescu și Traian Barbu. Și ca să nu fac vreo zmintă, dragii mei, dacă se întâmplă vreun cântăreț pe care le-am zis eu prenume și l-am avut scris la bucfari să n-apară și să nu cânce, să știți că altă formă nu-i decât prezentatorul poate fi că n-o scris și n-o șecit și trebuie de pe bucfariului. Până atunci, dragii mei, pregătiți-vă aplauzele pentru că urmează Daniela Văcărescu. Am zis! și-aș face la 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 la, roata nu pot întoarce la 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 la. Păi ori și-aș da și ori și-aș face la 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 la, roata nu pot întoarce la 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 la.
și-aș da și orice-aș face, la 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 la, roata nu o pot întoarce, la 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 la. Ei, și-aș da și orice-aș face, la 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 la, roata nu o pot întoarce, la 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 la. Dragii mei, nu știu dacă dumneavoastră ați văzut afișul, dar titlul spectacolului este extraordinar. O vioară fermecată cântă îngerilor. În această seară, toți cei care vor urca pe această scenă vor cânta pentru dumneavoastră, iar cei care sunt sus în ceruri vor asculta ceea ce vom cânta noi aici, acompaniați, desigur, de vioara fermecată a profesorului Iancu Laurențiu. Continuăm, stimați spectatori și telespectatori, aducându-l în fața dumneavoastră pe unul din cei mai vechi colaboratori ai profesorului Iancu Laurențiu, un împătimit al cântecului, un solist vocal cu renume în Banat, dar și în România, nimeni altul decât Ștefan Isac. Am zis! Șage mândruța-mi și coasă, mândrulița mea. Crângile ușor să pleacă, mândrulița mea, nu mântra umbră se facă, mândrulița mea. Crângile ușor să pleacă, mândrulița mea, nu mântra umbră se facă, mândrulița mea. Dodă, legănându-se de vânt, să pleacă până la pământ, măi, mândrulița mea. Tu-mi miști pe valul tău, mândrulița mea, dorul și cântecul meu, mândrulița mea. Tu-mi miști pe valul tău, mândrulița mea, dorul și cântecul meu, mândrulița mea. Dodă până la mândruța-n prag, că de ea mi-e dor și drag, măi, mândrulița mea. Supărată, mândrulița mea, s-o săruți dorul odată, mândrulița mea. O fi mândra supărată, mândrulița mea, s-o săruți dorul odată, mândrulița mea. Odă, s-o săruți de două ori, amândoi obrâjori, măi, mândrulița mea. Odă, ca să se încândă mea, că și eu mi-s lângă ea, măi, mândrulița mea. Vino, dragă primăvară, la e la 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 la, să mai sui la munce iară, la e la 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 la. Vino, dragă primăvară, la e la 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 la, că mai sui la munce iară, la e la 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 la. Pe apa e gegului, e la e la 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 la, până în vărul țarcului, e la e la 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 la. Gigăle apă tare, la e la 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 la, dun și dorul meu la vale, la e la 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 la. E gegule apă tare, la e la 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 la, dun și dorul meu la vale, la e la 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 la. Du și spune lui mândra, la e la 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 la, că mi-e tare dor de ea, la e la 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 la.
mie mi-e tare dor, la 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 la, până la toamnă când cobor, la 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 la, că mie mi-e tare dor, la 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 la, până la toamnă când cobor, la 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 la, că la munce n-am pe nimeni, la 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 la, numai oile și un câine, la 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 la, că la munce n-am pe nimeni, la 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 la, numai oile și un câine, la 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 la. Să rămâne tale, Viorica. Mulțumim frumos și de obicei, stimați spectatori, le spun tuturor acelora care intră într-o sală de spectacole să-și închidă telefoanele. Acum am să vă rog pe toți aceia care aveți telefoane nu să le închideți, dar să transmiteți măcar prin SMS celor care stau acasă că acest spectacol, O vioară fermecată cântă îngerilor, este transmis în direct, prin intermediul internetului, la adresa, cred că o spun corect, www.infocaransebeș.ro. Da? Aceasta este adresa, iar cei care sunt acasă și nu au avut șansa să ajungă astăzi în această minunată sală de spectacole, ne pot urmări în direct, prin intermediul internetului. Încă o dată am să repet adresa, www.infocaransebeș.ro. Mulțumim frumos! Este, dacă doriți dumneavoastră, un cadou din partea organizatorilor pentru toți cei care n-au reușit să ajungă astăzi la acest minunat spectacol. Să le mulțumim încă o dată organizatorilor! Următoarea solistă vocală este o tânără speranță a muzicii populare bănățene. Vine dintr-o familie cu tradiții și mă bucur să spun, stimați spectatori, că este, cred, prima solistă vocală din această familie, pentru că majoritatea membrilor sunt soliști instrumentiști. Ați recunoscut, desigur, pe domnișoara Vanessa Olan. Am zis. Cine-mi plac, Banatule, tu ești vechiul meu meleac și eu mă întorc cu drag la cine-mi plac, că ești fala munților, dragostea fișorilor.
unis, hai, hai, în oră ce prins, hai, hai, băgiță cu păr unis, hai, hai, în oră ce prins, ai fost și nări cât ai fost, la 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 la, în oră n-ai nici rost, la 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 la, în oră n-ai nici rost, la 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 la, ai fost și nări cât ai fost, la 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 la. Trebuiești, hai, hai, cineri nu mă ieși, hai, hai, la nimeni nu trebuiești, hai, hai, cineri nu mă ieși, lasă bagi-o fecile, la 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 la, vin la doda.